Salutare tuturor, eu sunt Alex și bun v-am regăsit la un nou episod Minecraft. Pe acest canal nu joc doar jocul de construcție și alte jocuri cu Minecraft, cum ar fi Survival. Și m-am gândit că ăsta să fie, cum să spun, canalul, nu, episoadele principale. Stai mă, pe unde sunt? Trebuie să mă întorc înapoi în vlogul meu. Pe aici, da, pe aici. Câteodată mi pierd. N-am vorbit pe ultimele episoade pentru că aveam ceva probleme cu difuzorul și m-am gândit să îmbunătățesc cumva treburile. Și hai să luăm un vagon de aici, să mergem spre bărlogul meu. Nu-mi place să-mi plutesc până acolo, pentru că e foarte departe. Nu. Hai, tot mi-apar din ăștia, nu știu. Am oprit wireless, nu știu de ce mi-apare chestia aia, să dau landez, nu dau landez nimic și gata. Bun. Cabana aia ce am construit acolo, nu, adică am construit așa să vedem ce rezultat are. M-am întors spre bărlog, pe care bărlogul e chiar acolo. E o casă mare. Da. E o casă destul de mare. Ia să intrăm. Chestiile astea am pus așa ca să fie ca o casă sărăcăcioasă așa. De am pus chestiile astea aici. Bun, hai să intrăm. Ce cautăm, mă, zombești? Vă place steagul românesc care am pus aici? M-am gândit să pun un steag aici. Nu. Haide, bă. Bun. Ăsta e bărlogul meu, adică casa mea principală. Deci, da, îmi place mult. Adică eu l-am construit, nu era casa acolo. M-am gândit să construiesc mai puțin retras de lume, cam de oraș. Aici e camera mea e aici. Aici dorm eu. Ați văzut, poate ați văzut sau... Dacă vă place, abonați-vă și apăsați butonul de like dacă vă place. Aici e biblioteca, mic, mă cam bulbui. Aici e baia. Aici e cada, baie. Da. Da. Bun, ia să vedem. Casa. Astea nu le pot deschide oricum. Aici e bucătăria. Aș vrea să fie ca o bucătărie și ăsta e frigiderul. Aici e o cameră. Da, aici e o cameră. Adică asta să fie casa principală. Bun. Scările le-am construit cam bine, dar nu-mi place cum am construit scările. Că nu-mi place deloc cum am construit scările. Uitați-vă și voi. Vă vedeți? Aici. Aș vrea să fie o intrare mare, dar m-am gândit nu, ca să fac loc la această masă și m-am gândit să fie acolo. Bun. Hai să vedem toată casa. Adică am avut ceva de lucru. Aici e casa. Bun. Aici ar trebui să fie garaj aici, dar m-am gândit să îmbunătățesc lucrurile. Dacă cam așa o să fie casa. Casa o să mai las așa puțin și cred că o să mai îmbunătățesc casa puțin. Cred că... Uite tabloul pe afară. M-am gândit să îmbunătățesc casa, dar nu acum. M-am gândit să mai las tot așa ca să fie versiunea. Bun. Acum hai să mergem în oraș. Filmează. M-am gândit că nu filmează. Wow, ce viteză! Mai înainte nu merge așa. Hai să mergem cu vagonetul. Vagonetul ăla din spate. Dispare de casa. Șinele astea de tren le-am pus așa ca să nu pierd... Ce n-abia fost? What? Stai mă, ce... Lasă, nu mai mă întorc înapoi.
tot așa îmi face, nu dau la îngheț nimica. O să fie doar o serie de Minecraft și de alte chestii și de Minecraft-uri, cam așa. Asta e, cred că turn, turn. Ce bă, stai bă, mă duci înapoi, lasă-mă că de-abia am venit. Astea nu sunt construite de mine, căsile astea aici, casele. Astea nu sunt construite de mine, dar erau acolo, dar hai să construim propria mea casă în oraș. Cabana aia, ții minte? Cabana aia eu l-am construit acolo cam de mult timp. Cum de mult timp? Că acum câteva ore. Hai să mergem mai la mai distanță. Aici. Vreau să fie casă, dar să fie o casă destul de mare și ne trebuie cărămidă din asta. Asta nu știu ce-i. Ai nu. Pat, cred că avem nevoie. Ăsta nu am nevoie de el, deci o să pun chestia aceasta. Îmi place mult arcul ăsta cu săgeți. Hai să-i dăm bice, să construim clădirea. Deci mai înainte o să pun câteva cuburi. 1, 2, 3, 4, 5 cuburi. 5 cuburi am pus. Și hai să mai punem încă 1, 2, 3. Bun. Și o să mai punem aici 1, 2, 3, 4, 5. Și aici mai punem 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bun. Și aici 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bun. Hai să ridicăm cam 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Și aici 1, 2, 3, 4, 5. Mereu vreau să număr ca să am egalitatea perfectă acasă. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Bun. Bun. Și 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ce mă? Stai. Cu ăsta 7, da. Acum are totul clar sens. Și aici 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cred că asta am făcut-o mai mare. Și aici totuși 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bun. Și o să fac o cameră 1, 2, 3, 4, 5. Cred că o să fie o cameră mică. 1, 2, 3, 4, 5. Ce mă, what? Nu-i bine, stai. N-am numărat bine. 1, 2, 3, 4, 5. Stai, nu se pune, nu se pune. Hai. Așa. Mai trebuie 1, 2. Fie o cameră mică. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Opa. Bun. Pentru acoperiș, hai să facem geamurile. 1, 2, 3. Nu mai număr, gata, nu mai număr. Hai să facem așa. Opa, nu mai am baterie. Dar cred că va urma episodul pentru că nu mai am baterie. Hai să mai pun 1. Poate bine să număr, nu știu de ce. Așa. Așa. Și am 13% baterie. Și, nu, hai să mai pun. Nu. Ce mă enervează. Așa. Bun. Nu știu geamurile. Cred că o să fie așa geamurile. Exact ca zgârienorul care am construit, dar nu vreau să fac ca zgârienorul.
fac așa. Bun. Așa. Aici nu o să fie, ba da, o să fie tot geamuri, numai că aici o să fie ușa. Bun. Ușa. Va urma episodul, partea a doua o să fie, când o să termin toată casa. Până acum am ridicat chestia asta și noi ne vedem mâine dimineața, nu chiar de dimineață, mâine o să mai ne vedem, pentru că, da, nu mai am baterie. Pa!